apar aceste reguli sociale care fac lucrul acesta. Dacă nu acceptăm, ne duce spre război mondial ușor. Pentru că avem văl pe față. Problema noastră a omenirii, și asta a fost dintotdeauna, când am depășit necesitatea, atât cât ai nevoie, ți se ridică un văl pe față. Și nu mai gândești cum trebuie, greșești tot ce altceva și nu mai ești inspirat. Inspirația aceea este cea mai mare comoară posibilă, cea mai mare comoară. Și ca să poți să o ai, trebuie mereu să te restrângi pe tine ca să faci golul acela, ca să vină divinul. Apărarea cea mai mare e prezența lui Dumnezeu. Altfel nu ești apărat deloc. Dacă nu te apără El, nu ai apărare. Și spune și în Biblie, dacă respectați poruncile mele, voi merge în fața voastră ca un stâlp de foc și vă voi apăra și călcâiul de piatră ascuțită, 10.000 dacă vă atacă din stânga, îi voi doborî, 10.000 din dreapta îi voi doborî. Deci să pui pe Dumnezeu pe primul plan înseamnă lipsa. Adică nu tu, nu lumea, nu materia, nu savoarea, nu plăcerile corpului, pentru că toate lucrurile acestea îți iau de energia vitală. Noi nu știm un lucru foarte important, că plăcerea ne ia din viață. Noi credem că noi ne bucurăm de mărul care îl mâncăm sau ciocolata care îl mâncăm. Nu este așa. Ciocolata sau prăjitura este ocazia care scoate din noi energie vitală. Deci noi pierdem viață. Nu suntem interesați să le facem toate plăcerile. Poți să-ți faci uneori, câteodată, dar nu tot timpul. Sau să nu fie dependent de ele. Da. Dependent de ele, sigur. Păi asta este. Ca să te conducă ele pe tine. Trebuie să le abordezi doar câteodată, uneori, și nu tot timpul. Adică să nu fie un obicei, să nu le dorești cu totul. Corect. Și materie trebuie să nu te pierzi în materie cu totul, să o râvnești. Trebuie să ai puterea mereu să păstrezi o distanță față de ea, să ai puterea să te retragi în orice clipă. Dacă nu te poți retrage și pui ceva treci prea mare, de exemplu, treci pe lângă niște plăcinte și îți plac foarte mult plăcinte și n-ai puterea să te oprești și vrei să le iei, în clipa respectivă a pornit un program de autodistrugere care poate să fie de orice. Adică afacerea se destramă, poți să ai accidente, poți să ți se întâmple orice, de la mica acea plăcere pe care nu ți-o refuzi. Deci trebuie mereu să te verifici, să fii desprins de toate plăcerile lumii, că pe acolo se pierde energie vitală. Și energia aceasta divină înseamnă bunăstare, înseamnă oportunități în viață, armonie în familie, orice. Deci mereu trebuie să te restrângi pe tine. Adică să pui restrângerea, adică să dăruiești mai mult decât ei. Să dai mai mult decât ei. Și când dai, atunci tu primești energie vitală. Când omul ia mai mult decât, atunci se blochează, se oprește legătura cu Dumnezeu și nu mai privești viața. Și situațiile de viață se degradează și cad. Oamenii te deranjează sau te umilesc sau te păcălesc, te mint și lucrul ăsta înseamnă că ești atașat. Când a apărut deranjul ăsta din față, cineva îți face o neplăcere, deja ești atașat. Te uiți la tine, ce din tine a creat situația de viață și dacă nu lași armele de jos și nu te desprinzi, o pățești. Lucrurile astea sunt puse în fibra vieții și sunt automate. Nu scapă nimeni, orice ai face. Că se înțelege, că nu se înțelege, ele tot vor fi. Bine că cei care ascultă asemenea seminarii, probabil că cumva ceva se sensibilizează în ei și le vor lua în seamă. Sau atunci când dau de acele situații, își vor aminti. Dar de obicei noi nu învățăm decât prin pierdere. Avem nevoie de pierdere cel mai mult și ca tot ceea ce prețuim noi și punem pe primul plan să ni se ia. Că dacă nu stăm desprinși de ele și le prețuim prea mult, atunci pornește dezastru. Din cauza asta, întotdeauna dezastru de viața noastră este lucru care ne înalță. Pentru că noi pierdem ego și evoluăm. Nu, Constantin, abia așteaptă să ne întrebe. Să ne spună și noi. Voiam să întreb înainte de a veni aici despre extraterestri, dar am primit răspunsul fără să cer. Dar spuneai că extraterestrii sunt buni toți sau sunt și... Eu n-am văzut, o fi și răi, dar nu știu, n-am văzut așa. Nu se spune că sunt extraterestri. Eu nu mă închipui răi pentru că ei trebuie să aibă iubirea la bază. Și dacă nu au iubire, nu ajungeau să aibă aceste puteri. Nu există rău. Din nou, divinul nu împarte, sufletul nu împarte. Asta mintea noastră spune ființe extraterestre, ființe nu știu de care, nu.
la bază e sufletul și sufletul nu împarte în bun și rău. Deci automat nu sunt răi, că nu are cum să fie răi. Și nu primeau ei o asemenea însărcinare să aibă grijă de noi, sunt un fel de tutore pentru noi și să ne apere de noi înșine. Nu primeau decât dacă aveau mult mai multă iubire. De ce se ține secret faptul că extraterestrii au luat legătura cu anumite guverne, cu anumite... N-au luat legătura. Nu? E o minciună care se construiește, da, și e întreținută continuu. Este Da, la o întreținută că le diferență convine. mare între... Când vrea să ia atenția după ceva, Noi suntem ia agresivi atenția și pe i-am altceva. atacat și nu poate să intre în contact cu noi. Decât când vom ajunge la același nivel de iubire, ceea ce înseamnă sute de mii de ani, mii de ani. Imposibil. E doar Poate că sunt contacte individuale minciună. cu anumite entități. Contacte Da, se poate, individuale, da. individual, Care da, tu rezonezi, se tu poate, ai exact. vibrația respectivă Da, da. la nivel Da. adus. Deci să ai vibrația Da, sănătoare cu așa. ei, ca să iei. Spre exemplu, am explicat în prima carte Shangri-La că când am fost la Severin, eram copil, mă duceam la o nuntă cu mătușa mea și deasupra orașului era un ozean din ăsta lenticular, ca o farfurie teșită, și pe marginea ei curgeau lumini multicolore foarte frumoase și era și mare, era mai mare decât soarele, deci era foarte apropiat și era deasupra cimitirului. Și am întrebat pe mătușa mea ce este acolo și zice, o fi un avion care a luat foc. Păi cum a luat foc? A luat foc deasupra cimitirului, dacă cade pe cimitir, distruge tot. Și deci n-a avut niciun fel de răspuns. După care nu m-am mai lăsat să mă uit. Am sărit din mâna ei la o doamnă care venea din față și am întrebat-o, doamnă, uitați-vă ce e acolo. Nu vreau să mă uit, nu mă interesează, lasă-mă în pace. Deci nu-i dădea voie să se urce, să se uite. Și când am dat colțul, am observat că toată lumea ținea bărbia în piept. Deci mergeau uitându-se în jos, nu în față. Și nu știu cum puteau să meargă uitându-se mai în jos, că erau bordurile. Trebuia să coboră bordurile, se mai și împiedicau. Deci nu-i dădea voie să se uite în sus. Și singur care am putut să mă uit am fost, m-am uitat la ei tot timpul, mă întorceam și mi-au spus în minte că ei sunt un fel de tutore pentru noi și că ei ne consideră o civilizație înapoiată și că trebuie să aibă grijă de noi să nu dăm foc la planetă. Și era deasupra orașului un fel de bâzit, un fel de, ca un ciocan, o forță puternică care împingea tot orașul cu capul în jos. Deci ei pot să se plimbe și acum pe stradă deasupra orașului și noi să nu-i vedem, că nu ne lasă să ridicăm ochii. Da, și oricum nu-i va vedea decât cel care este asemănător cu ei. Deci copiii pot să-i vadă. Da, adulții nu. Dar domnul Marius Ghidela poate? Nu se știe. Poate, Acum poate. nu știu dacă se mai pot. Când Da, eram sunt momente copil, când se puteam. poate, nu? Nu, dar la Marius se întâmplă spontan, fără Da, ei să- spontan, nu-i un exercițiu sau nu? Da, se întâmplă. N-am căutat niciodată vreo experiență, n-am făcut nicio experiență, n-am făcut niciodată vreo meditație, le evit pe toate pentru că înseamnă eu. Și dacă încerci să le faci, te îndepărtează adevărata trăire. Un scop. Și ai un scop și atunci se îndepărtează. Și ca să poți să ai contact cu lumea de dincolo, cu civilizații extraterestre sau să călătorești în timp, oricine poate să călătorească în timp, dar trebuie să fie jujos de tot, să fie desprins de lumea aceasta și atunci, prin rezonanță și asemănare, ești luat și dus. Nu trebuie să cauți. Dacă cauți, nu vei găsi niciodată. Și am fost odată chemat la o emisiune de radio la Vocea Armatei și specificul studioului și ale întrebărilor, am vorbit numai despre ființe din lumea de dincolo, m-a întrebat la sfârșit, spuneți acum un cuvânt de înțelepciune, de folos pentru ascultător. Și le-am zis așa, adevărata putere este lipsa de putere. Pentru că ei caută o putere în materie și nu obții nimic în materie. Ca să poți să atingi adevărata putere, trebuie să nu cauți materia. Să nu cauți în câștig în lumea aceasta. Și adevărata cunoaștere e lipsa de este lipsa de cunoaștere, pentru că cunoașterea nu cunoaște nimic. Ea pune doar limite, cunoașterea funcționează pe orizontală, adevărata cunoaștere funcționează pe verticală, adică în raport cu Dumnezeu. Și nu poate elabora decât gânduri care înseamnă apropiere, depărtare de divin. Atât. Și prin apropiere, depărtare, deci este binară. Și este foarte simplă. Așa cum am spus, dacă în momentul în care definezi situația ideală, sufletul, care sunt caracteristicile lui, vei vedea unde te afli. Că vei vrea, spre exemplu, în familie, vei vrea să controlezi, să ceri socoteală și dai seama că nu ești un divin.
Nu ești în suflet, că sufletul nu dă niciodată socoteală. Deci în fața fiecărei situații de viață, ai două situații de ales. Ori te comporți ca un ego care caută ceva pentru sine, ori te comporți ca suflet divin și atunci nu vrei nimic de la celălalt. Nu ceri socoteală, dar ai libertate totală, nu vrei ale tale, ierți totul, accepti totul. Și când faci lucrul acesta, atunci te păstrezi în divin și ai toată siguranța că lucrurile se vor termina bine. Dar dacă vrei un profit, un interes pentru eu, atunci lucrurile se vor termina prost. Trebuie să știi înainte. Și când este foarte frumos, pentru că atunci când ești în poziția de a alege și vezi că îți vine să reacționezi, să lupți, să te aperi și nu faci lucrul ăsta, nu vrei lucrul acesta, atunci te retragi în divin și instantaneu se schimbă situațiile de viață, imediat. Dacă cineva citea, nu mai știu cine, Loredana citea din cartea respectivă, nu, o situație în care, în momentul în care o persoană a abandonat, copilul care nu se înțelegea deloc cu el, imediat s-a restaurat și a început comunicarea cu el. Deci, la început avea impresia că nu poți să rezolvi situația și să-l ajuți în niciun mod, pentru că se opunea, dar în momentul în care mama a cedat și n-a mai vrut nimic și a acceptat așa cum este situația, el a venit spre el, adică s-a schimbat. Pentru că toate situațiile plăcute au ca temă doar revenirea în divin, în iubire. Nu contează ce ți se spune, nu contează tema. Deci în spate au ca semnificație doar revenirea în divin. Au rolul de a te împinge în divin. Și ce mai bine te împinge în divin prin pierdere. Prin pierdere, prin umilință, prin să te calci în picioare, să te umilească sau să te scuipe. Este cel mai înălțător lucru pentru că îți drobește ego-ul instantaneu și salvează viața. Și exact ca în situația cu acel tânăr legat de calorifer, în momentul în care el a renunțat la viața lui, imediat a câștigat viața. Sau ca cei doi tineri care, dacă înainte erau certați și vreau să se despartă, viața le-a oferit ocazie de sacrificiu de sine și sacrificiul acela le-a încărcat cu viață și le dădea cu porția. Îți mai salvezi, te apropii de insulă, mai cedezi puțin din viață, te sacrifici, atunci mai stai puțin în colacul de salvare. Îți lași atunci viața și nu contează viața ta, atunci a venit cineva și a salvat. Deci totul vine la Dumnezeu din față, nu e altcineva, dar în măsura în care tu ești atașat sau desprins, se uită cum... Decât la două poziții se uită. O călătorie inițiatică. Da, este o călătorie inițiatică. Și viața noastră e o călătorie. Exact cum a pățit doamna Cati cu dresurile. Deci din față mereu îi se puneau obstacole pentru că ea punea condiții la Dumnezeu. Eu vreau culoarea aia, eu vreau să fie la ușați. Deci, eu vreau să... Când a fost la Baia Mare, îmi stau în cameră, mi-a zis atunci, zice, ia uite ce cameră a obținut fără să fac nimic. Acum de data asta a fost mulțumită, nu mai mi-a pus întrebarea ce cameră, ne-a dat cea mai frumoasă cameră. Păi știi de ce? A fost cea mai frumoasă cameră, pentru că eu nu am vrut nimic, iar ea s-a lăsat și ea și a obținut cea mai frumoasă cameră. La Brașov a pățit-o pentru că de acasă își pusese condiții și au luat niște slipuri zicând că ea o să stea într-un hotel care are piscină și nu avea piscină. A pățit-o la Brașov. Deci a lovit-o din prima. Nu avea piscină, era frig, nu avea căldură. Deci i s-au pus. Păi dar ai pus condiții, Dumnezeu ți s-au pus. Aici n-am mai așteptat nimic, a avut totul. În afară de piscină, a zis nu se poate. Vezi ce înseamnă lăsarea. Nu trebuie să pui condiții că ți se pună. Ce este aia? Ce vrea să întrebați? În tradițiile orientale... Dacă... Spuneți. Scuzați. De ce am coborât totuși în materie? Nu? Pentru că asta e cea mai frumoasă experiență. Am fost numiți îngerii căzuți. Nu? De ce am coborât în materie? Nu, am fost căzuți, nu știu de unde sunteți îngerii căzuți. Noi așa învățăm. Așa spun învățăm prin călcare în picioare. Deci, asta e cea mai frumoasă expresie a lui Dumnezeu posibil, adică recunoașterea lui în acest moment, pentru că aici trăiești totul. Trăiești chiar și durerea, e minunată. Adică aici e totul divin și perfect. Totul. E trup, e minte, e suflet. Mulțumesc, domnul Marius Ghitel. De ce am coborât pe pământ? Ca să ne depășim pe noi și să aflăm că suntem o ființă divină. Noi am venit pentru dincolo, nu pentru aici. Exact. Pentru iubire. Deci dacă dincolo este totul minunat. Nu. Aici este ca un fel de benzinărie. Noi am venit să ne încărcăm cu benzină, cu iubire.
Deci E recunoașterea. E recunoașterea ta în celălalt, Să, adică să, recunoașterea lui să Dumnezeu. experimentăm Experimentăm dinamic ceea ce exercițiul există iubirii. în static acolo. Deci avem nevoie de situațiile acestea conflictuale pentru că ele sunt singurele care ne pot propulsa cum ai spus, dacă le depășim. Deci să nu ne simțim vinovați când suntem în situații conflictuale. Să nu punem vinovăție vinovăție pe umerii noștri când trecem prin diverse situații conflictuale, pentru că de fapt de acolo vine înțelepciunea. Exact. De acolo, de aia am coborât aici, ca să putem pricepe toate astea. Acum din citite, nu din trăite. O entitate de dincolo povestește cum Buddha, după ce s-a iluminat, s-a dus în lumile zeilor, acolo unde este numai beatitudine, și le-a spus: dacă vreți cu adevărat să fiți Dumnezeul care sunteți, coborâți pe pământ. E singura cale de ieșire. Păi aici este lumea Pe zeilor. aici poți să Pe aici se poate ieși pe partea cealaltă. Aici Deci e noi lumea. nu ne întoarcem în lumile celelalte. Nu ne ducem în dimensiuni, că vrem să fim în dimensiunea a 4-a, a 5-a, a 12-a. Nu. Nu. În momentul în care am coborât aici Dumnezeu va veni, exact, și vom fi întregul ce suntem. Important e nicio vinovăție niciodată să nu punem. După cum știm de la acea piramidă a conștiinței, vinovăția și rușinea sunt cele mai de jos vibrații posibile. Deci trăim ce trăim conștient ce trăim, ne bucurăm de ce trăim, știm că suntem Dumnezeu manifestându-ne printr-un ego. Dar știți cum este? Venim într-o lume a ispitelor care ne atrag la nebunie și ești pus în situația să nu le vrei. În momentul în care nu le vrei, urci. Adică energia vitală nu se mai pierde pe lume și se întoarce, deschide partea celui și vine energia. Ok, dar ne putem bucura de camera pe care am primit-o în dar, pentru că aș putea veni sigur, de cu orice. contra, să spun: Orice trebuie să Poți bucura uite ce de cameră orice. frumoasă, De orice. nu se poate, eu trebuie să renunț la această cameră, pentru că nu, mă bucur de ea, pentru că mi-a venit, mi-a fost un dar, da? Da, Și la fel pot veni foarte multe lucruri. Și bogăția poate să vină, la sigur, fel. da. La fel. La Dar fel, problema când te-ai este- detașat de tot. Când te-a detașat de tot. Dacă ceva, prezența sau lipsa lui nu te deranjează, atunci ești liber. Exact, libertatea. Deci că sufletul ai are, se camera bucură. aceea sau nu ai camera aceea, dacă nu te deranjează lipsa, atunci vei avea camera. Poți să stai la fel de bine într-o Poți să cămeruță stai- mică sau într-o poți să cameră... stai oriunde. Nești. Sau ca Nil Dorobanțu, nu? Părintele Da, Nil da. Dorobanțu, care Exact. dormea într-un staul de porci, nu de vaci, nu? Într-un Într-un colț colțișor foarte mic. sau în clopodiță. Deci, de ce? El se autolimita, autolimitând să dea semn că materia nu este pe primul plan și atunci a trăit o fericire care era continuă. Oamenii nu vor o fericire. Ei cred că a posedat ceva din lumea aceea le furnizează lor bucuria, dar se atașează. Și când atunci pornește destrămarea și pierderea acelui lucru și se necăjesc și se întristează că au pierdut. Adică au legat fericirea lor de ceva exterior. De fapt, fericirea este natura noastră. Am avut o experiență acolo cu ușa, când o lună de zile am făcut mișcare lentă și din mine venea o fericire care era incalculabilă și nimic din exterior nu putea să egaleze acea fericire. Mi-am dat seama că fericirea nu depinde de ceva exterior, este de natura ta și se obține în măsura în care te desprinzi. Cu cât te desprinzi mai mult, vine o fericire care este continuă, nu se poate lua nimeni niciodată și această continuitate este raiul. Adică este exact poziția de la rai și știi clar unde ajungi dincolo. Dar dacă fericirea ta depinde de ceva de exterior, vei lupta ca să ai lucrul acela, dar după aceea când el trece sau îl pierzi, începe pierderea, te vei întrista, deci tu nu vei fi fericit. Noi trăim foarte puține momente de fericire adevărată și foarte multe momente de nefericire. Noi trăim mai mult în nefericire. Că nu avem, că ne mai trebuie, că trebuie să alergăm. Lui Marius, când a venit pe pământ, spre pământ, Dumnezeu i-a arătat că a avut îngerul, că a avut înainte o viață de om bogat și acum a spus: n-am ce să-ți fac, îți dau viața asta, adică îți dau în schimb ceva, îți dau cunoașterea asta, dar îți iau altceva, pentru că în viața trecută ai fost foarte bogat. Nu așa Și mai mult, că înainte de a intra în viață am fost, dacă aveți posibilitatea să citiți Shangri-La, o să găsiți lucrul ăsta acolo. M-am dus la un pod, unde, cred că era podul din Brooklyn. Oamenii mergeau într-o zi de toamnă cu
urei corturi din acelea cenușii, mergeau la servici și Îngerul meu zice, uite-te la ei. Toată această lume merge într-o direcție complet opusă scopului pentru care au fost trimiși pe pământ. Deci scopul nostru nu este a câștiga, a aduna, ci a da, a dărui. Cu cât dai mai mult, cu atât te golești mai mult și ai posibilitatea să urci mai sus în lumea de dincolo, pentru că când ajungem în lumea de dincolo, poziția unde ne aflăm nu este indiferentă. Este exact ca la o piramidă. Pietrele de la bază suferă greutățile cele mai mari. Deci omul când caută materia, cât mai multă materie, nu poate să urce. Ca să urce trebuie să fie ușor. Și ca să fie ușor trebuie să se libereze de posesii. Dacă nu face asta, își riscă existența dincolo. Lăsarea de sine este a te lăsa, adică a lăsat totul aici, materie, a te lăsa pe tine în puțin, în simplu, în umil, să te smerești, a te restrânge, a te goli de tine, pentru că lăsarea de sine este înălțare în sus, pentru că nu atârne, exact cum a spus Marius, nu atârg greu. Când e la urcare în sus, iubirea urcă rapid. Materia grosieră te trage în jos, exact cum a spus Marius, ai 2 saci de nisip și ăia te trag în jos. Adică asta înseamnă lăsarea de sine. În același timp, corpul nostru este templul sufletului nostru. Cum trebuie să ne tratăm corpul? E 0,5%. 0,5 până la 3% este nesemnificativ. E ca o haină pe care o dai jos. Este foarte puțin important. E o important. haină la care putem renunța cu ușurință. În măsura în care sufletul este pe primul plan, trupul se ordonează singur că ia forma sufletului. Deci, exact cum spunea despre cancer, toate celulele noastre iau modelul de reprezentare pe care îl avem noi, dar modelul nostru e un model din ăsta agresiv, ele devin agresive, deci canceroase. Vorbim de corpul de lumină al sufletului, nu? Care până la urmă va îngloba corpul fizic. Deci în măsura în care nu acorzi atenție trupului tău, atunci cu atâta crește sufletul divin. Da, deci trupul mersul firesc al evoluției nu este acesta. Deci, care? Corpul fizic să fie înglobat în corpul de lumină. Nu, să fie cât mai mișorat, să fie cât mai mic. Atenția pe imagine, atenția pe imagine pe corp, înseamnă atenția pe ego. Deci atenția pe viață. Există, se practică cotidian o tehnică care a intrat așa într-un tipic. Întotdeauna spun, nu sunt eu acesta. Și atunci există o posibilitate să conștientizezi, să nu te mai identifici cu trupul sau cu mintea. Cu mintea. Și să nu dai importanță. Deci nu este important. Nu mai vedeți sau nu, asta nu contează prea. Să știți de ce? Că atunci când lași sufletul să fie iubirea, inundă golul acela care se face, cum spune Marius, îți inundă tot corpul. Acela regenerează, că iubirea e viață, iubirea este viață. Și regenerează fiecare celulă ta și nu ai nevoie nici de un medicament,